faci poză. Nu mie, da, la peisaj. Dar ce tenis? Filmează de mine. Așa, să trimit. Bravo. Hai, duce bine să fie tenis, bă, nu o să murim de la atâta. Ducioasă. Să-i dau ea din spate familia aia la asta mică. Bine, dar să-i dau cu drag, așa, nu de răutate. Acum e că e cel mai rău, nu te înțelegi? Dacă vrea ea, te înțelegi cu ea, dacă ea nu vrea? Nu trage. Tu de ce nu ai? Pornim. Pornim. Șuf? Carosel. Se închide singur. Mânerul ăla de acolo, să-l activeze ceva. Și dacă vreau să mai șmecher, Poate să-i dai la maică sau? O să-l întorci. Tati, filmează tu, te rog. Dar nu vreau să filmezi, ia și filmează tu. Filmează tu. Am că poate amețești. O să opresc? Da, chiar Vrei să comentezi? Să postăm pe YouTube? Da, Filmează, că tati. trece acolo atunci să... Da, auzit. El se uite la porcările pe YouTube și acum e leac așa. Ai, Denis, că trebuie ce frumoasă să fie. Dar nu mai e. Uite câtă lume mai așteaptă jos, ea toți ai știa. E o leacă de coartă. Zicem că suntem cu avionul. E ok, așa. E ok, tati, nu te-ai tras sus, uite la ăia din față. Uite-te în față, ia uite în față, să vezi ce frumos e. Ce de o mașină. Ia vezi mașina noastră unde? Mai e acolo sau ne-a ridicat-o? Ne luăm. Fii că eu văd mașina parcă. Dar mi-a lăsat trapa deschisă? Da. Asta e. I-am luat amendă? Nu, lăsat trapa deschisă, dar e închisă aia dinăuntru. Hai, de că... Și un autocar mare verde. Ce culoare Deschisă frumoasă. tare? De tot! Nu e așa tare. Bani n-avem înăuntru. Nu. Uite doi turiști acolo. Ne-am pe oprit. stâncă. Deci, Ia uite în spate. Denis, fă-ne și Ai curaj. fă un selfie. dar chiar uite ce frumos e. Chiar sunt, uite, doi. Denis, fă-ne un selfie. Da, se cațără pe muntele ăla. Da. Și mamă, ce poți? Caz, n-ai timp să Deci, simți că ai căzut. Nu mai ai Da, și ce și nu. șanse să mai... Asta a fost. Dacă așa au fost. Până aici am plătit. Ce-am zis, mama, e că mergem un pic. Stai din gură, să nu fie roșu la asta. Asta. Dar eu am observat când e careva jos și încarcă, îi descarcă, atunci astea se opresc. Că nu mai merge bani. Taci din gură. Deschise geamul, deschise. Vezi cum stai forever? Nu, că-ți deschise, măi, asta zic, că-ți deschise. Uite cum vine olea de jos. Noi zicem de copii, da. Și tu te-ai cam ține, te-ai mai ține de vreo... Mai aveai o mână, mai prindești cu aia. Da, zicem de copii, da. Ia uite-l acolo lângă tine. Ține respirația, că nu te ajută. Pietru, Nu te ține de grăsul ăsta, nu te ajută. mai e vreun căruț? Păi nu, că Petru ăștia, dacă e frică lui Denis, rămâne eu jos cu el, nu urcă. Păi da, să nu ofer. Am mâncat bine măcar Denis Asta e ideea, asta. ai venit aici, au venit aici și urci și stai acolo, Ce ai, mă, pe te-ai sus. după cealaltă acum. Te-ai pupat lui mama aia. Bye bye ăștia. Bye bye. Bye bye. Uite Denis, dar și aia stăteau. Da, unul se duce, unul se întoarce. Bye bye. Uite copilași acolo. N-are lumea. Uite, Dar de la coborâre aproape zgoale. ăla nu-i Lumea rămâne, se duce. De seară o să fie cu asta. Bye! Cuc! merge. Scria că la 6 coboară. La... Deci trebuie să ne punem la rând, prin rotație. Au dispărut. Tati, dar uite, chiar erau tati, oameni. uite cum arată Anglia. Da, păi și Vezi? asta, vezi? Dar chiar e frumos, Denis, pe urmă, uite-te, ce poate să întâmple? Ce, adormim Gulliver, și uite gata. trambulinile acolo, vezi? Slides. Ăla galben? Da, ăla e un topogan. Da, zici că e, da. Deci mama aia ce-a făcut decizia, se muci în Anglia sau nu? Ai făcut decizia, ai făcut decizia. Ia uite, ce hotărâi? Dar de unde ai venit, mă? A venit lui așa dintr-o dată. Da, păi și pentru ce să mă mânt? Ai vreun coleg pe acolo care are vreun tataie pensionar? Olivia! Dar nu mai Fă cum repede și merge elul ăla tău. de jos. la ea. Ei, o leacă Uite mă, simte poți să urci pe și... jos, cred că ia uite ce e aici. Da, Ne băgăm la coborât pe jos? da mă, uite că... Încercăm.
știu dacă... Păi stai, gata, am ajuns? Da, am ajuns. Aproape. Oh, mai tare a Topoganele alea, Denis, alea mari. mai tare a fost frica. Poate vedem pe Mai mult. aia. Ia să vedem. Sta la rând. Petru să ieși tu prima și să fac căruțul, cred că sau ieșiți voi, amândouă să gata. Ah, uite ce. Gently, gently, gently. Aplauzi sau rod? Ha? Nu, se joacă lumea. Ții pe copiii pe acolo, pe la joc. Au! Au! Da, hai, da. Ua, ua, ua. M-a lovit. Ia. Pe căruț, a dat cap. Hai, dă-te ia. Nu, bidonul, față. Și chiar curând, l-am deschis vreodată. Yay, we're here. Nu se oprește. Oprește acum. Okay there, you're right. Gata. Și am ajuns. Joacă.